Sunt bucuros să ne revedem. Astăzi vom începe ultimul capitol din fizica de clasa a 6-a. Fiecare capitol studiază o clasă de fenomene fizice. Am început cu fenomenele mecanice, fenomene termice, fenomene electrice și magnetice și în final vom vorbi despre fenomenele optice. O să începem cu definiția opticii, care este ramura fizicii ce studiază fenomenele ce stau la baza producerii luminii și fenomenele determinate de propagarea luminii. Ce este lumina? Este o definiție mai delicată. O să pun în share screen preocupările omului încă din antichitate, începând cu Aristotel și toți filozofii greci, sau o parte mare din filozofii greci, până în secolul al XVII-lea, când într-adevăr au început studiile despre lumină. Din punct de vedere al fizicii, noi lumim lumină, o parte din radiația electromagnetică, mai exact, radiația electromagnetică sau undele electromagnetice cu frecvența cuprinse între roșu și violet. Este ceea ce percepem noi cu ochiul. Există și alt tip de lumină, e vorba de lumina care se poară în fiecare an la Mormântul Sfânt în sâmbăta Paștelor, în jurul orei 13. Puteți să căutați pe internet, pentru că veți găsi mai multe filmulețe sau filme de la un astfel de eveniment. Acea lumină se coboară o singură dată în anumite condiții. De 1000 și de ani, aproape 2000. Interesant este că lumina respectivă nu, sau flacăra de la lumânările care se aprind cu lumina respectivă în primele 5 minute nu aprind, nu dau foc părului, hainelor. Este o lumină într-adevăr specială. O să trec la share screen și o să pun imaginea cu fenomenele optice. Este ceea ce spuneam. Puteți să dați un stop cadru și să citiți ce este acolo. Aici este vorba despre interpretarea sau, dacă vreți, noțiune despre lumină date de filozofii din antichitate. Facem așa ca să se vadă tot în regulă. Optica are 3 ramuri importante legate de propagarea luminii și interacțiunea luminii cu corpurile. Optica geometrică studiază în general fenomene legate de propagarea luminii. Optica ondulatorie studiază interacțiunea luminii cu o parte din corpurile din lumina în care ne înconjoară, iar optica fotonică studiază la fel interacțiunea luminii la nivel microscopic. Important este că lumina are caracter dual. Se comportă ca o undă sau ca un corpuscul în funcție de interacțiunea pe care o suferă în urma interacțiunii cu celelalte corpuri.
Optica geometrică studiază propagarea luminii și producerea luminii. Lumina este produsă, emisă de surse de lumină. Sursele de lumină sunt corpuri care emit lumina, sau altfel spus, emit radiație electromagnetică cu frecvența sau lungimea de undă cuprinsă între roșu și violet. Primul care a sesizat caracterul dual al luminii a fost Newton și Newton a fost cel care a observat pentru prima dată culorile din care este alcătuită lumina albă, sau altfel spus, faptul că lumina albă este o lumină compusă din culori sau radiații monocromatice. O culoare este denumită radiație monocromatică. Sursele de lumină pot fi naturale sau artificiale. Cea mai cunoscută și importantă sursă de lumină pentru noi oamenii este soarele. Sigur, există stelele avem licurici, vulcani, care pot fi considerate surse naturale de lumină. Celelalte, care sunt realizate sau confecționate de către om, sunt surse artificiale. Cred că fiecare știe cel puțin o sursă de lumină artificială. Și n-am să insist pentru a da un exemplu. Legat de propagarea luminii, este important să înțelegem că dacă ne uităm la un spectacol de lumini și vă invit să căutați pe internet, o să observați și observăm de fapt și noi folosind o oglindă, că lumina se propagă sub formă de fascicul de lumină. Fasciculele de lumină pot fi paralele, convergente, când lumina converge, se strânge într-un punct, și divergente, când lumina pleacă dintr-un punct. Lucrul acesta îl întâlnim în manual și o să vă arăt, să vă dau și pagina respectivă. Deci aici avem rază de lumină, fascicul de lumină, fascicul divergent, paralel, divergent și convergent. Raza de lumină este un model fizic. Așa cum în mecanică există punctul material sau mobilul în cazul studierii mișcării corpurilor, cum în termodinamică există modelul gazului ideal, și în optică există modelul fizic rază de lumină. În realitate nu există rază de lumină, există fascicule de lumină. Cum putem defini raza de lumină? Raza de lumină reprezintă direcția de propagare a luminii. Cum se propagă lumina? Experimental se constată că lumina se propagă în linie dreaptă printr-un mediu omogen și transparent. Ce înseamnă mediu omogen? Este un mediu care are aceleași proprietăți în orice punct. Ce înseamnă mediu transparent? Este un mediu prin care trece lumina. Din acest punct de vedere, corpurile se împart în trei categorii: corpuri transparente, corpuri translucide și corpuri opace. Corpurile transparente sunt corpurile prin care trece lumina și se văd clar obiectele situate dincolo de corpurile transparente. Corpurile translucide sunt corpurile prin care trece lumina și se văd mai puțin clar corpurile situate dincolo de
corpurile translucide, iar corpurile opace sunt corpurile prin care nu trece lumina. Au dovadă că lumina se propagă în linie dreaptă. Putem să spunem altfel, lumina nu dă colțul. Adică dacă ești în sala de clasă, să spunem, și te postezi în dreptul ușii clasei care este deschisă, este greu să spui ce se află pe coridorul școlii, în dreapta și în stânga, în afară de ceea ce se vede prin deschizătura ușii. Deci, tot ce se propagă în linie dreaptă se poate vedea. Ceea ce este în dreapta și în stânga, nu, pentru că, repet, lumina nu dă colțul. Aceasta este dovada, într-adevăr, una din dovezi, dacă vreți, că lumina se propagă în linie dreaptă. Acum, legat de propagarea luminii, este foarte important să știm că lumina se propagă cu viteze diferite, prin medii diferite. S-a presupus la un moment dat că lumina se propagă printr-un mediu numit eter, care a fost considerat de către unii fix sau rigid, iar de către alții, dacă vreți, un mediu dinamic, un mediu elastic. Pentru că așa cum sunetul se propagă prin medii materiale, lumina s-a considerat că și ea se propagă prin medii materiale și atunci era nevoie de un suport material. Acel suport material a fost numit eter de către Huygens, cel care a studiat pentru prima dată lumina, ca să spunem, din punct de vedere, s-au pus bazele unui studiu științific, bazat pe experiment, ca și Newton de altfel. Eterul s-a dovedit că este inexistent și că lumina se propagă și prin vid. Iar viteza luminii în vid este o constantă a lumii în care trăim și este de 3 ori 10, aproximativ 3 ori 10 la 8 metri pe secundă sau 300.000 de kilometri pe secundă. Ce înseamnă aceasta? Dacă vreți o reprezentare, mai că distanța București-Oradea, în linie dreaptă, așa peste Carpați, este de 600 de kilometri. Viteza de 300.000 de km pe secundă înseamnă că, într-o secundă, lumina se duce și se întoarce București-Oradea de 500 de ori. Repet, de 500 de ori. Dacă încercați cumva să vă plimbați ochii sau să vă imaginați ce înseamnă aceasta, într-o secundă o să reușiți de 2 ori să mișcați stânga-dreapta și mai mult de atât mă îndoiesc. Repet, viteza luminii în vid este maximă pentru că prin orice alt mediu optic transparent, lumina se propagă cu o viteză mai mică. Orice mediu optic transparent prin care se propagă lumina este caracterizat de indicele de refracție. Indicele de refracție se definește ca raportul dintre viteza luminii în vid și viteza luminii prin mediul respectiv. Se notează cu litera N mic N mic egal cu C mic. Viteza luminii în vid este notație consacrată supra V mic, viteza luminii prin mediu.
Deoarece viteza luminii prin orice mediu transparent, repet, este mai mică decât viteza luminii, rezultă că indicele de refracție este supraunitar. Este întotdeauna mai mare decât 1. Indicele de refracție al sticlei este 3 pe 2, iar indicele de refracție al apei este 4 pe 3. Lucrul acesta îl putem observa sau cumva stabili și la nivel macroscopic. Noi ne mișcăm cu o viteză mai mare prin aer, deoarece forțele intermoleculare și spațiile intermoleculare dintre atom și molecule în aer, deci forțele sunt mai mici, spațiile sunt mai mari, și ne mișcăm mai greu prin apă. Dacă ar fi să mergem într-o piscină în care apa ar fi, să spunem, până la omerii noștri, sigur că ne-am mișcat mai greu decât prin aer. De ce? Pentru că avem de dislocat, de rupt legături dintre molecule de apă care sunt situate la distanțe mai mici una de cealaltă sau spații intermoleculare mai mici și cu forțe intermoleculare mai mari. Lucrul acesta îl suportă și lumina. Deci, prin vid, viteza cu care se propagă este maximă și este o constantă a lumii în care trăim. Ce mai poate fi spus? Lumina are un caracter cu totul și cu totul special, fiind vorba de undă. E bine de știut că fasciculele de lumină, când se întâlnesc, nu, nu se intersectează, dar nu interacționează, spus în ghilimele. Adică trec unul prin celălalt, fără să se deranjeze. Optica ondulatorie studiază exact fenomenele legate de caracterul corpuscular al luminii și sunt fenomene specifice care au fost la fel observate, iar optica corpusculară studiază interacțiunea luminii la nivel de atom. La nivel de atom, lumina se comportă ca o particulă pe care Einstein a numit-o foton. Și cum lumina este o undă și cum orice undă transferă energie și informație, fotonul are o energie egală cu o constantă de înmulțit cu frecvența radiației respective. Vom face lecția viitoare despre două fenomene optice geometrice bazate pe propagarea rectilinie a luminii și vom explica și anumite fenomene astronomice. Vă invit să citiți cu atenție, aveți manualul, linkul este undeva, puteți să luați din bară către manual. Vă invit să citiți lecția din manual și există undeva în finalul manualului un lucru spus frumos, anume, teoria relativității spunea că viteza luminii este o constantă. Lucrul acesta este postulat în teoria relativității restrânse. Cu mult înainte, cu mult, vreo 40 de ani, înainte de a
postula constanta vitezei luminii Einstein, Eminescu spunea același lucru în poezia La Steaua, pe care vă invit să o citiți din manual. Iar ce spunea la simbolistică a trebuit să ne dea mai mult de gândit și, într-adevăr, un lucru pe care, dacă îl vom înțelege, ar fi extraordinar, anume că lumina soarelui ne luminează și ne încălzește pe toți identic, indiferent ce vârstă avem, indiferent cine suntem, că suntem copii, bătrâni, tineri, avuți și neavuți. Dacă am reușit într-adevăr să facem același lucru și să emitem, să generăm în jurul nostru pace și liniște, ar fi extraordinar. Important este de observat că soarele face lucrul acesta pentru că acea lumină izvorăște din el. Prin urmare, pacea și liniștea pe care ar fi bine să o răspândim, ar fi bine la început să existe în noi. Să ne revedem sănătoși și bucuroși și să auzim numai de bine.